Dacă nu știți cum să mai gătiți mielul sau iedul, rămâneți cu mine în acest clip și imediat o să vă dau cea mai simplă și gustoasă rețetă pentru această carne. Vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom prepara miel. Vă voi prezenta o rețetă destul de simplă pe care o facem foarte des. Aceasta este rețeta pe care o prepar foarte des vara, atunci când mergem cu cortul undeva, de obicei la munte. Și m-am gândit să vă prezint și dumneavoastră pentru că este foarte ușor de preparat și foarte gustoasă. Haideți să ne apucăm de treabă. Nu am nevoie de multe ingrediente. Am mielul. Pe lângă miel am nevoie de roșii. Eu folosesc roșii pe care le-am pus astă toamnă la borcane. Sunt roșii sherry întregi pe care le păstrez în borcane sterilizate și se țin foarte bine. Pe lângă roșii, eu mai folosesc sosul de morcov cu ardei capia pe care l-am făcut în toamna aceasta. Mai avem nevoie de 4 cepe mari, 2 ardei iuți, usturoi și câteva ingrediente pe care o să vi le spun pe parcurs. Haideți să ne apucăm de treabă și să vă arăt pas cu pas așa cum procedez eu. Folosi untură de porc, pentru că nu vreau să amestec gusturile. Vreau să rămână gustul de miel, pentru că îmi place foarte mult. Știu că mulți dintre dumneavoastră pun untură. Și eu de obicei fac cu untură, dar data aceasta vreau să nu amestec gusturile între ele deloc. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să prăjim carnea. Dar acesta nu este cel mai important lucru. Urmați imediat să vă arăt cel mai important pas pentru această rețetă. Fără acel lucru, nu aveți cum să faceți un miel perfect și un miel foarte gustos la ceaun. Lăsăm să se prăjească foarte bine carnea, dar nu la un foc foarte mare, pentru că nu vrem să o ardem. Mulți refuză să mănânce această carne de miel sau de ied, pentru că are un miros foarte puternic de animal. Dar mirosul acesta provine din grăsimea pe care ei nu o curăță de pe carne. Acesta este primul secret și din punctul meu de vedere este cel mai important lucru atunci când gătim această carne. Trebuie neapărat să curățăm cât se poate de bine grăsimea de pe ea ca să nu avem un gust sau un miros neplăcut. Încercați să curățați această grăsime și să-mi spuneți în comentarii după aceea ce părere aveți despre tocana, ciorba sau ce preparați dumneavoastră din această carne. Am lăsat o bucată de carne un pic cam mare și trebuie să o tai pe din două. Da, evit. Găsesc măcar un bolovan. Acum lăsăm la foc mic până se prăjește ușor mielul nostru. Și a venit și ingredientul secret, pe care trebuie să-l folosim noi de data aceasta. Niciodată un tuci, un ceaun sau orice facem nu merge și nu trebuie făcut fără să ne hidratăm. Vine căldura și ca să rămânem în viață și hidratați avem nevoie de așa ceva. Noroc! Dacă veneai și tu, ai stătea vreo 2 ore. Cel puțin. După ce s-a rumenit un pic puiul, adăugăm ceapa. Momentan nu punem alte condimente, pentru că nu e nevoie. Pentru început, doar carnea și ceapa. Acum, după ce ați pus ceapa, pentru că nu vrem să o ardem. Dacă ardem ceapa, o să ne dea un gust ușor amar. După ce ceapa a început să călească, a prins o culoare ușor maronie, începem să condimentăm preparatul nostru. Până nu punem ceapa și o călim, nu facem nimic altceva, nu adăugăm nimic. Tăiem și 2 ardei iuți, pentru că vreau să fie un pic picant acest preparat.
Acum eu voi adăuga un sos pe care îl fac în fiecare an, așa cum am spus la început, morcov cu ardei capia. Toate ingredientele vor fi după ochi, adică nu stau să vă zic gramajul. Vom pune și piper și cimbru. Sare nu vom adăuga acum și nici sosul de roșii sau bulion sau orice fel de pastă de tomate de care aveți dumneavoastră. Pentru că o să întărească un pic carnea. Dar, de ce întărește carnea? Pentru că mulți nu știu acest lucru. Sosul de roșii o să încetinească gătirea cărnii. Din acest motiv, când adăugăm roșii într-un preparat unde avem carne, ea o să întărească carnea. Nu pentru că are roșia ceva în ea, doar pur și simplu încetinește prepararea cărnii. Ingredientul care o va schimba total preparatul nostru este o bere neagră. Punem o bere neagră pentru că este mult mai aromată și o să ne ajute foarte mult la frăgezirea cărnii. După ce am adăugat berea, lăsăm ușor să dea în fiert iarăși pentru a se frăgezi, dar la foc încet. Acest preparat trebuie pregătit în mult timp. Nu trebuie să ne grăbim atunci când facem miel sau ied la tuci. Așa cum am văzut la cineva pe YouTube, la un coleg de branșă, pot să-i spun așa, trecem la pasul 1 și cu această ocazie îl și salut. Mă rog. După ce a scăzut un pic preparatul nostru, pentru că am pus bere, vom pune și 2 foi de dafin. Eu le rup în 2 și le adaug în preparat. Carnea este deja gătită, acum trebuie să-i dăm aromă. Printre ultimele ingrediente pe care le pun este o jumătate de borcan cu roșii. Sunt roșii puse asta toamnă în borcan și sunt foarte aromate. Eu o să pun cam jumătate de borcan. Borcanul este mare, de 800, cum îi spunem noi. Și este cu roșii întregi. Carnea a început să desprinde ușor de pe os și de aceea am adăugat și roșii. Deci ea este gătită. Acum pun roșiile, las să mai fiarbă un pic și la final trebuie să adăugăm usturoiul neapărat. Puneți usturoiul la final și să vedeți cât de mult îi schimbă gustul preparatului. Spre finalul rețetei adăugăm și sare. Acum o potrivim de sare. Până acum eu nu pun deloc sare, pentru că sarea, după cum știți și dumneavoastră, întărește un pic carnea. Acum a venit momentul să punem usturoiul. Este ultimul ingredient pe care îl punem atunci când gătim acest preparat. Acum trebuie să și încercăm. Vreau să văd cum este. O bucățică de pâine. Miroase într-un fel. Ce gustos e. Credeam că o să iasă un pic mai picant, pentru că am pus 2 ardei iuți. Dar nu e deloc. Foarte gustos, nu mai pun sare, nu mai pun nimica. Chiar e bun. Acum, după ce am gustat, normal că mai merge un pic de bere. Să ne hidratăm. Abia aștept să mănânc. Am oprit focul, am terminat preparatul, l-am verificat, l-am gustat și a ieșit foarte bun. Acum rămâne să lăsăm un pic să se răcească, dar cât lăsăm să se răcească, trebuie să mai adăugăm încă ceva. Adăugăm ceapă verde acum.
Ceapa verde o adăugăm doar după ce se termină, pentru că nu vrem să o gătim deloc. Vreau să mai încerc încă o dată acum, la final de tot. Am luat și o bucată de carne, care este foarte, foarte fragedă. Deci, eu am lăsat-o în total să gătească cam o oră și jumătate. Și s-a frăgezit foarte mult carnea, datorită berii pe care am pus-o. Miroase foarte bine. Și gustul este incredibil. Încercați această rețetă, pentru că este foarte ușoară, implică puține ingrediente și atunci când vin prietenii la dumneavoastră, o puteți face și să vă relaxați alături de ei într-un ambient foarte plăcut. Uitați cât de bine arată bucata de miel. Foarte bine gătită și foarte aromată. Aceasta a fost rețeta de astăzi, o rețetă foarte gustoasă și ușor de preparat. Este rețeta pe care o fac în fiecare an atunci când merg cu cortul sau merg la munte și vrem să preparăm ceva mai deosebit. Dacă aveți întrebări, dacă am omis ceva sau vreți să aflați mai multe lucruri, lăsați în comentarii și o să răspund la fiecare întrebare. Nu uitați să vă abonați la canal, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de notificare. O să mă ajute mult pe mine să ajungă la cât mai multe persoane această rețetă, dar și dumneavoastră veți fi informați atunci când voi posta alte rețete și nu vă costă nimic. Până data viitoare, vă urez o săptămână frumoasă și ne vedem cu alte rețete la următoarele clipuri. La revedere!